așa este. Astăzi, când m-am trezit din somn, soțul meu nu era acasă, așa că m-am gândit eu că a plecat să cumpere flori și asta a și făcut. S-a întors după vreo jumătate de oră acasă și mie mi-a adus un buchet de trandafiri, iar lui Elina i-a adus un trandafir super drăguț așa ambalat. Este pentru prima dată când sărbătorește și ea ziua îndrăgostiților, așa că a zis soțul meu că trebuie musai să-i cumpere și
acesta, doar că nu este exagerat și sincer m-am bucurat foarte mult când am citit comentariul pentru că nu-mi plac caldaboși aceia, nu-mi place când este exagerat. Eu am și răspuns atunci și o să mai spun și acum. Îmi pun de fiecare dată, o dată pe an, 1 ml, nu mai mult. Și mi se pare suficient, nu sunt nici exagerate, nici mici, nici mari, potrivite cu fața mea. Cred că o să fac așa pe categorii, să spunem că categoria asta este beauty și, nu știu, sănătate. Hai să facem așa. Port lentile de contact de foarte mulți ani, la fel și ochelarii, doar că nu prea suport ochelarii, așa că folosesc lentilele, iar din cauza aceasta îmi sunt ochii în permanență uscați și eu folosesc foarte, foarte des picături pentru ochii uscați. M-am gândit de multe ori să mă operez, dar vă spun sincer că îmi este foarte, foarte frică. Și deși am în anturajul meu persoane care au făcut această intervenție și aud numai păreri ok, de bine, îmi este foarte frică. În capul meu este dar dacă ratează operația și nu știu, nu o să mai văd după. Da, așa că încă port lentile și ochelari și chiar va trebui să merg cât de curând să-mi fac un control la ochi, pentru că am impresia că nu mai văd suficient de bine cu ochelarii pe care îi am în acest moment. Nu pot să-mi dau seama cât de ok se aude vocea mea pe clipurile pe care le urc eu pe YouTube, dar să știți că de multe ori este un chin pentru mine să vorbesc, deoarece am deviație de sept. Am un filtru pe față pentru piele netedă, cred că așa se zice, și oarecum mă ajută și nu mi-arată atât de mult deviația. Dar dacă mă uit în jos, cred că vedeți, nasul meu pleacă puțin așa într-o parte, se duce săracul la vale. Așa că estetic mă deranjează, dar mă deranjează și faptul că nu pot să respir. Eu am fost deja odată operat acum, nu știu cât exact, cred că acum 8 ani m-am operat și a fost totul ok. Vă voi pune aici o poză să vedeți și voi. Și a fost foarte ok, recuperarea perfectă. Am putut să respir normal timp de 5 ani, dar după aceea mi-au revenit problemele de respirație. Ce-i drept, doctorul mi-a spus că vor reveni cu timpul și că cel mai probabil va trebui să mă operez încă o dată. Și da, a avut dreptate. Prima dată când m-am operat era groaznic, aveam apnee de somn,
îl fac și mai scurt. Da, am eu tot felul de pitici pe creier, dar mi-aș dori pe viitor să fac lucrul acesta. Momentan Elina încă este mică și este dependentă de mine. Este în perioada aceea când are frica de abandon și nu pot să merg nici la baie fără ea. Așa că categoric nu este acum momentul să mă operez, dar pe viitor, sper viitorul apropiat, să fac această intervenție. Am fost dintotdeauna și încă sunt complexat, o să zic așa, de greutatea mea. Este foarte, foarte, foarte greu să pun câteva grame pe mine. Nu vorbesc de kilograme. Întotdeauna, de când mă știu, am fost copilul schelete, foarte slab. Mama m-a dus la medicul de familie și tot îl implora să îmi dea medicamente, să îmi dea vitamine, să mă încraj, și doctorul spunea categoric nu, așa este ea, trebuie să o lași așa. Și da, a fost un chin atât în copilărie cât și acum ca adult, pentru că dacă spunem unei persoane grase că este grasă, este o insultă. Dacă spunem unei persoane slabe că este slabă, trebuie să o luăm ca pe, nu știu, un compliment, să zic așa. Doar că nu este întotdeauna un compliment, mai ales dacă acea persoană se chinuie să se încraje, cum este și cazul meu, desigur. Iar după sarcină, în timpul sarcinii, de fapt, m-am îngrășat 10 kg și eram super fericită, mă rugam să nu slăbesc, să le păstrez după ce nasc. Desigur, nu aveam cum să le păstrez pe toate, dar măcar jumătate. Doar că, din păcate, după naștere am pierdut acele 10 kg plus încă 4. Da, deci am luat 10 și am pierdut 14 după. În momentul de față am 47 jumate, 48, când am 47, când am 48, și mă chinui super mult să mă încraș. Deci groaznic, nu știu ce să fac, ce-i drept, nici nu mănânc foarte mult și da, dacă nu mănânc nu am cum să mă încraș. Singura modalitate să mă încraș în ceea ce mă privește pe mine este să fac sport. Cel mai mult am avut în viața mea 55 de kilograme și era în perioada când mergeam constant la sală și trăgeam de fiare, să zic așa. Deci cred că va trebui să mă reapuc de sală, pentru că deja încep, nu neapărat să nu mă simt bine în pielea mea, dar mă văd foarte slabă. Soțul meu zice că nu este nimic exagerat, doar că, nu știu, eu aș vrea să am câteva kilograme în plus, mai ales că am impresia că și hainele se așează mult mai ok pe mine când am câteva kilograme în plus. Așa că da, este unul dintre complexele pe care le am în ceea ce mă privește. Trecem mai departe. Deși nu pare, sunt o persoană foarte timidă. Urăsc să fiu
că mă sufoc. Sufăr de anxietate și mai ales de când am născut s-a amplificat, să zic așa. Iar mai exact de când am născut fac și atacuri de panică când trebuie să ies afară din casă, doar că reușesc să le țin, să le controlez, să zic așa. Mă lupt oarecum cu chestia asta, încerc să profit la maxim când ies afară, doar că stresul este mult prea mare. Chiar când am ajuns azi acasă, mă întreabă soțul meu: știi că am fost la mall pentru tine pentru că îți doreai să ieși puțin afară din casă, dar nu știu, am impresia că nu ți-a plăcut. Nu-i faza că nu mi-a plăcut, doar că nu pot să mă bucur 100% de lucrurile acestea pentru că apare panica. Dar este mult mai ok acum față de acum 10 luni când am născut. Însă din totdeauna nu mi-a plăcut aglomerația și nu mi-a plăcut gălăgia. Când sunt înconjurată de foarte multă lume, aud toate vocile acelea în cap și nu le suport. În afară de alergii, mai am și tiroidă. Momentan este controlată și nu iau medicamente. Nu știu exact dacă din cauza tiroidei nu pot să mă îngraș, dar cred că au cât de cât legătură, dar nu știu sigur dacă acesta este motivul pentru care nu pot să mă îngraș, pentru că îmi verific aproape în fiecare an valorile și ele nu cresc și nici nu am nevoie de medicament. Așa că nu știu să vă spun exact dacă influențează atât de mult lucrul acesta. Și mama mea are tiroidă și sincer nu s-a îngrășat, nu a slăbit, nici pe ea nu a afectat-o acest lucru. Deși par foarte înaltă în poze, să știți că nu sunt. Am doar 1,60 m, dar de fiecare dată când mă vede lumea în poze și după în realitate, mi se spune foarte des: wow, păreai mult, mult mai înaltă, dar nu sunt. Și cred că știu datorită cărui fapt par așa înaltă în poze. Am gâtul lung, da. Vedeți, este destul de lung și am și picioarele lungi, cred eu. Și am impresia că datorită acestor două lucruri par înaltă. Chiar și soțul meu mi-a zis când ne-am întâlnit: păreai mai înaltă în poze. Îmi place foarte mult să mă machiez, însă urăsc când vine momentul să mă demachiez și țin foarte mult la igiena mea și la îngrijirea tenului și niciodată nu mă culc machiată, dar mă demachez așa cu, nu știu, în reluare, să zic așa. Nu-mi place absolut deloc. Pe lângă igienă, desigur, îmi place foarte mult să mă dau cu parfum înainte să dorm, sau mai bine zis cu spray de corp, cum este acesta.
se trezește obosit și îi trebuie o oră, două, ca să-i vină energia. El preferă să se odihnească și de-abia după să facă curat. Facem o pauză de publicitate. I-a cumpărat mama această jucărie lui Elina, doar că nu este potrivită pentru vârsta ei, pentru că este în perioada aceea când bagă absolut tot ce găsește în gură și, din câte am văzut, aceasta este o jucărie din pluș și scria pe undeva pe aici că este pentru copii mai mari, începând cu 3 ani, ceva de genul, nu mai găsesc unde scrie exact. Așa că copilul mai mare, glumesc, poate să deschidă jucăria, așa că să vedem ce e aici. Ce e asta? Nu știu ce vrea să fie. Un ursuleț, pisică, ceva cu coadă. Da-i drăguț. Așa dorm eu. Dar după mă trezește Elina și nu mai dorm așa fericită. Nu, dar e super drăguț la atingere. E foarte moale și credeam inițial că are mult mai mult păr, dar nu. E ok. Deci până la urmă cred că o să îl dau lui Elina. Basic fun, dar da. Am văzut și eu că aveau foarte multe, și pe albastru și pe verde. Ok, trecem la ale noastre. Cred că acesta este triggerul meu preferat. Ador și senzația la atingere și sunetele pe care le scoate. Sunt bucăți de tofu. Da, nu știu dacă vedeți, dar nu mai am unghiile. În luna aprilie voi începe munca și nu știu încă exact dacă voi mai avea dreptul să am unghii la muncă sau nu. Pentru cei care nu știu, lucrez într-un spital, nu sunt cadru medical, dar lucrez cu produse sterile și tot ce ține de logistică și nu știu încă dacă o să mai am dreptul sau nu. S-au schimbat câteva lucruri în spital de când nu mai lucrez, așa
un exercițiu știind că eu manifestez și mi-a zis să scriu pe o foaie 10 calități și 10 defecte pe care pot să le accept, să zic așa, la viitorul meu soț. Zis și făcut. Am făcut aceste lucruri și după ce l-am întâlnit pe soțul meu, am bifat tot ceea ce se potrivește și am fost oarecum șocată, oarecum. Mă așteptam crezând în manifestare, știam că se va întâmpla chestia asta, dar eram oarecum șocată pentru că absolut tot ce am scris coincidea cu felul lui de a fi și el a fost mirat de chestia asta pentru că i-am arătat. Cred de asemenea că nu suntem singuri în acest univers, în această galaxie, probabil că da, dar gândiți-vă câte galaxii sunt, ar fi oarecum egoist sau să zic așa, hai să o lăsăm egoist, să credem că suntem singuri. Sunt genul de persoană care este foarte, foarte mult influențată de vreme. Dacă este gri afară, înorat, dacă plouă, mă simt foarte prost, la modul că sunt deprimată. Ok, chestia asta îmi trece, să zic așa, dar am migrene, deja intervine migrena și mă doare foarte tare, mi-afectează foarte mult viața. Câteodată mă doare atât de tare încât nu mai suport și trebuie să iau medicamente. Deci este groaznic pentru mine perioada noiembrie, februarie, martie. Este cea mai proastă perioadă din an, pentru că în Belgia este groaznică vremea, dar perioada noiembrie, sfârșitul de februarie, începutul lui martie, moartea pasiunii. Iubesc animalele, le ador, dar îmi este foarte, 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 foarte frică de păsări. Nu le urăsc, dar îmi este foarte frică tot ce are aripi și cioc. Nu vreau să văd în viața mea. Deci, eu m-am speriat foarte tare când eram mică de păsări, mai exact. Străbunica mea avea o cloșcă, deci cloșca aia avea ciudă pe mine. De fiecare dată când mă vedea, mă ataca, deci nu era tată să nu mă atace. Și am rămas cu traume de atunci, nu vreau să văd păsări în viața mea. Alte frici, nu cred că mai am. Îmi este puțin frică de înălțime. Ba da, și este și frică de necunoscutul apelor, să zic așa. Știm cu toții că oceanul, marea, ascund tot felul de mistere și că nu știm foarte multe despre ele. Și de fiecare dată când intru în apă, mă gândesc la tot felul de chestii, ce creaturi pot apărea sau nu știu. Și îmi este frică, de aceea prefer să merg de fiecare
seama. Și soțul meu râde de chestia asta pentru că îmi spune totdeauna: tu ești o bătrânică într-un corp de femeie tânără. Și râd pentru că sunt de acord cu el. Chiar așa este. Și dacă tot am deschis subiectul acesta, pare ciudat, dar să știți că sunt paralelă cu tehnologia și să știți că tot ce am eu aici se datorează soțului meu. Pentru că eu apar numai să conectez chestii la, nu știu, telefonul cu microfonul, de exemplu, sau să caut ceva pe internet. Doamne, deci zici că sunt din altă epocă, jur. Am aici, de exemplu, aparatul pe care l-am primit cadou de Crăciun. Ei bine, nici acum nu am reușit să-l conectez la microfon. Inițial nu știam ce lucruri îmi trebuie. S-a uitat soțul meu și mi-a comandat cablurile de care aveam nevoie să fac legătura. Inițial am vrut astăzi să filmez acest video cu aparatul, doar că am conectat eu toate cablurile și ghiciți ce? Nu merge. Așa că mi-a promis el că mă ajută mâine și sper să-i dau de cap. Deci da, tot ce ține de tehnologie mă depășește. Eu mereu îi spun că nu aparțin de această epocă și că din cauza asta nu pot să mă obișnuiesc. Nu știu ce impresie vă dau eu când vă uitați la mine sau când m-ați văzut pentru prima dată, dar la muncă toți colegii mi-au spus: când te-am văzut pentru prima dată am crezut că ești o persoană foarte rea, foarte al dragului așa, dar de fapt ești fix contrariu. Și nu știu de ce, pentru că foarte multe persoane mi-au spus lucrul acesta, că cât timp nu cunosc persoana respectivă, am oarecum o față așa de serioasă, dar după aceea cum începem să vorbim și să, nu știu, să ținem un dialog, să râdem, să glumim, mă schimb complet. Așa că sunt curioasă ce părere ați avut voi despre mine când m-ați văzut pentru prima dată. Sunt o persoană foarte sensibilă și mă afectează, să zic așa, foarte tare ceea ce li se întâmplă persoanelor pe care nu le cunosc. Nu știu, de foarte multe ori deschid televizorul la știri pentru că îmi plac știrile, da, bătrâna din mine iese. Și de fiecare dată văd tot felul de știri triste, accidente peste accidente în România, nu știu ce se întâmplă. Mai nou am văzut zilele acestea adevărul din adăposturile de animale, deci groaznic, groaznic. Mă afectează foarte mult toată răutatea asta și toată durerea altor persoane. Încerc să fiu mai tare, dar nu pot. Sunt o fire foarte empatică și foarte sensibilă și mereu spun, dacă aș avea vreo putere, ar fi să șterg
să-mi spună calcă frânășie, nu exagera. Sunt genul de persoană care se acomodează foarte ușor, dar nu îmi place foarte mult să ies din zona mea de confort. Îmi place rutina, dar din când în când simt nevoia și de o noutate. Câteodată este greu să fii cu o balanță. Este greu și pentru noi. Am copilărit în România până la vârsta de 12 ani. Atunci am venit pentru prima dată în Belgia. După aceea m-am reîntors în România ca la 14 ani să venim definitiv în Belgia. Iar de atunci locuiesc în Belgia. Lucrul acesta m-a făcut oarecum să am două viziuni asupra vieții și să le compar. Fără să vreau, de multe ori comparam și încă mai fac viața din Belgia și viața din România. Nu spun că cea din Belgia este mai bună sau cea din România este mai bună. Pentru mine este oarecum un amestec. Am încercat să iau întotdeauna ceea ce este bun din ambele țări, dar ce-i drept, în Belgia mă simt mult mai ok, mult mai respectată ca individ. În România, în schimb, când mă duc la țară, simt o liniște pe care nu pot să o simt în Belgia, deși mă simt foarte bine și în Belgia, dar probabil că retrăiesc momente din copilăria mea și de aceea simt, nu știu, liniștea aceea și pacea. Nu cred că mă voi reîntoarce în România să locuiesc, dar nu cred că voi rămâne nici în Belgia. Sunt de părere că Belgia este ok să stai o perioadă, să faci bani, iar după ce ai strâns banii necesari să pleci în altă țară. Și nu o spun numai eu, o spune și soțul meu care este belgian, din părinți belgieni, și ei sunt de aceeași părere. Eu tare mult îmi doresc ca într-o zi să ne mutăm într-o țară mult mai călduroasă, pentru că în Belgia plouă foarte mult, este foarte mult gri, cum spun eu, cerul este foarte înnorat și pe lângă faptul că mă deranjează atât la moral, să zic așa, deja mă afectează și pe partea de sănătate și nu am chef să stau în dureri toată viața. Dar nu cred că este momentul potrivit acum să ne mutăm, suntem încă tineri, mai avem de gând să locuim câțiva ani în Belgia. Momentan ne căutăm o casă ca să ne mutăm, deci cel mai probabil peste vreo 7 ani, 10 ani să zic așa, ne vom muta, dar până
știu ce să vă mai zic. Aș avea o grămadă de chestii să vă zic, dar nici nu știu ce este interesant, ce vă place, ce ați dori să auziți. Sper că nu v-am plictisit prea mult până acum. Nu știu ce să vă mai zic. Dacă doriți alte informații și sunteți curioși, lăsați-mi-le în comentarii și dacă se strâng suficiente, voi mai reface încă un video. Dragilor, cred că voi încheia acest video pentru că nu știu ce să vă mai zic. Deja filmez de o oră și ceva și îmi este frică să nu fie prea plictisitor acest video. În paralel filmez ceva nou, să zic așa. Bine, nu este nou pentru că ați mai auzit pe canalul meu, dar sub un alt format. Va fi un video foarte lung. Momentan am o oră sau 50 de minute, ceva de genul, așa că cred că voi posta acest video și peste vreo 2-3 zile îl voi posta și pe celălalt. Voi încerca să fac mai multe clipuri. Știu că sunt persoane care doresc să fac tot felul de clipuri când mănânc, clipuri de make-up. Credeți-mă că și eu îmi doresc tare mult să le fac, doar că este foarte greu să filmez în acest moment din cauza fetiței mele. Trece printr-o perioadă mai dificilă, regresia somnului plus salturi mentale plus îi cresc dințișorii și tot așa. Deci încerc să filmez când reușesc, dar este greu pentru că mai este și în perioada aceea când are frică de abandon și cum simte că plec de lângă ea, plânge. Deci acum filmez de o oră jumate și sunt fericită că nu s-a trezit deloc. Este ora 12:20 în acest moment. Așa că o să termin aici acest video. Am destrâns tot ce am făcut, tot dezastru pe care l-am făcut. Încă o chestie care mă enervează tare mult și care mi-o doresc enorm de mult dacă mă voi muta la casă este faptul că nu am un loc anume pentru filmat și că de fiecare dată trebuie să strâng tot echipamentul și îmi ia o grămadă de timp, plus că fac și gălăgie, așa că îmi doresc tare mult să găsesc o casă în care voi avea biroul meu și voi putea așeza tot și să le las acolo și cum am timp de filmat să mă duc repede să filmez, pentru că momentan filmez în salon, în masa din sufragerie și vă gândiți că nu pot să las așa, trebuie să strâng de fiecare dată, așa că țineți-mi pumnii. Sper din suflet să găsesc o casă în care voi avea propriul meu birou și să nu mai trebuiască să strâng și să așez totul de fiecare dată. Dragilor, cam atât pe ziua de astăzi. V-am pupat, aveți grijă de voi și ne revedem